la meciul AC Milan-Inter, semifinala Cupei Italiei, pentru a vedea atmosfera de pe San Siro. Am învins traficul din București și iată-mă la aeroport. La ora 10 eram deja în avion. N-am pierdut timpul. Din aeroport, direct în Piața Domă, unde se simțea că vine derbiul. În centru erau magazinele ambelor echipe, dar m-am mulțumit cu un fular de meci ca amintire. O porție bună de paste și am plecat spre stadion. Și dacă la Unirii e aglomerat, aici era haos. Am crezut că pierd fluierul de start. Cu toate astea, am ajuns la timp și am intrat direct în atmosfera meciului. Locul meu era puțin cam sus. Stadionul imens, dar vibe-ul incredibil. După o primă repriză cu ocazii timide, Milan a dat gol imediat după pauză și stadionul a explodat. S-a terminat 1-1, iar calificarea se va decide la retur. Nici nu mai contează scorul când atmosfera a fost de nota 10. N-ai cum să uiți primul tău derby de la Madonnina. Uite așa, încă o aventură în deplasare a ajuns la final. Și clar urmează și altele.